Bună seara, doamnelor și domnilor! V-ați întrebat vreodată cum arată 100 de ani de istorie povestiți în doar o oră? Ce s-a întâmplat cu noi românii de la Marea Unire și până acum? Veți vedea imediat cum s-a transformat România și cum ne-am transformat noi românii într-o ediție specială. Este drumul pe care noi l-am parcurs de la 1 decembrie 1918 și până acum și veți constata de ce titlul acestei ediții este Rătăciți în istorie. Nu vreau să vă dau acum prea multe detalii, dar v-ați gândit de pildă cum arătau cei 18 premieri ai țării de până la 1 decembrie 1918? Cine au fost ei? Cine erau președinții Senatului? Cum arătau diplomații acestei țări în acea perioadă? Ce pregătire aveau? De unde veneau? Și ce relații în marile cancelarii ale vremii aveau ei? Și este doar un exemplu. Cum au reușit românii performanțe extrem de importante în primii 10 ani de la Marea Unire și ce mai știm astăzi despre acele performanțe? Veți afla în această seară lucruri extrem de interesante. Drumul acesta pe care l-am parcurs din 1918 și până astăzi a fost sinuos, cu suișuri și multe coborâșuri. Un drum care ne-a zdruncinat din temelii și care ne-a transformat nu numai radical, dar și dramatic. Cum a fost posibil să trecem de la românul creativ din primii 10 ani de la Marea Unire la românul sovietizat și la românul timorat? Ei bine, povestea este zguduitoare. O veți vedea în următoarea oră. Cum a ajuns România din lider regional cu mult aplomb la un tip de țară care nu fusese visul nimănui? Este de-a dreptul dramatic. Și nu este doar istoria transformării noastre din ultima 100 de ani, este și punctul de la care plecăm, încercând noi așa să visăm frumos spre viitor. Cine suntem astăzi, ce vrem să fim, unde vom ajunge de fapt, care este brandul nostru de țară, desigur, cel real, nu acela din spoturile publicitare. Sunt câteva întrebări la care veți găsi cu siguranță răspunsul în minutele următoare. Urmează așadar un material realizat de colegii de la În Premieră. La 1 decembrie 1918, o nouă Românie se năștea. Era o zi înnorată și rece, dar țara fremăta de emoție. Românii își luau hainele de sărbătoare și porneau spre Alba Iulia, unde avea să fie citit actul prin care Transilvania se unea cu vechiul regat într-o singură Românie. Fraților, ceasul plinirii vremii este acesta. Astăzi, prin hotărârea noastră, se înfăptuiește România Mare. La 1918 avem o realizare formidabilă, românii se mobilizează și știu să-și folosească acele personalități marcante, interesante, inteligente, fermecătoare, pentru a susține cauza României la conferința de pace. Marea Unire n-a fost numai rodul negocierilor diplomatice, care au fost duse de oameni într-adevăr pricepuți, Brătianu, Regina Maria. Marea Unire a fost și rodul voinței unor majorități din regiunile care s-au unit cu vechiul regat. Și n-a fost doar o mare înfrățire geografică, ci unul dintre acele momente rare și mărețe în care o națiune, a noastră, a vibrat la unison știind exact ce își dorește și mobilizându-se exemplar. A fost poate momentul în care s-a născut un român nou, după chipul și asemănarea celor care pregătiseră Marea Unire. Acei patrioți adevărați, dispuși să așeze binele țării mai presus de toate. Nu sunt vorbe goale. Nepoata mareșalului Constantin Prezan, unul dintre comandanții armatei române, își amintește și astăzi cum bunicul ei a refuzat să intervină în favoarea unui membru drag al familiei care colaborase cu dușmanul pur și simplu pentru că a știut că nu e corect față de patria lui. Propriul nepot a fost prins. Între timp s-a aflat că mama acestui copil e sora lui Prezan. Și atunci nu l-au mai condamnat la moarte, ci au comutat pedeapsa pe muncă silnică. Prezan a aflat, s-a dus, s-a redeschis procesul, l-a condamnat și l-a împușcat. Era o cruzime totuși. Corectitudinea la el nu putea fi și de o culoare și de alta. Era linia dreaptă.
Așa erau toți acei oameni care au gândit și făurit România mare. Regele Ferdinand, regina Maria, Ionel Brătianu, mareșalul Prezan, fiecare dintre ei știa bine că are de construit o țară și de apărat valori, nu de acumulat averi și glorie și funcții de care să profite și cu ajutorul cărora să-și îngenuncheze poporul. Dinu Zamfirescu i-a cunoscut bine pe unii dintre ei, căci a crescut în familia Brătienilor, fondatorii celei mai puternice dinastii politice pe care a avut-o România în ultimii 100 de ani. Își amintește de respectul pe care îl inspirau aceste personalități și despre felul în care erau construiți cei aleși să conducă țara. Oamenii care ajungeau în politică erau deja oameni formați care își aveau un rost al lor, își creaseră o bază materială, nu veneau să se îmbogățească la putere. Erau conștienți că ei trebuie să servească țara și nu pe ei, cum din păcate se întâmplă acum. Și mai aveau ceva, studii temeinice făcute în Europa Occidentală și o experiență politică de generații, pentru că de obicei și tata, și bunicul, și străbunicul fuseseră oameni de stat. Făceau politică de sute de ani. Aveau și pragmatismul de a fi interesați de bunul mers al țării pentru ca propriile lor afaceri, moșii, să meargă bine. Erau oameni din vechea elită educați și erau în același timp foarte conștienți de rolul lor. Construiau școală, construiau spital, oferau burse pentru tinerii înzestrați. Sunt 18 prim-miniștri între 1856 și 1916. Dintre acești prim-miniștri, 14 sunt de proveniență socială boierească. La Senat sunt 19 președinți de Senat, între care doar unul nu este boier, Nifon, care era mitropolit. Boierimea noastră, de fapt, este cea care atrage Occidentul încoace. În diplomație sunt toți de proveniență aristocrată. Sunt oameni care nu trebuie să se pregătească pentru amănuntele vieții, depoartă cu ei. Cu acești oameni ieșeam în lume când se decidea ceva important pentru România și niciunuia dintre ei nu i-a trecut vreodată prin minte să-și ponegrească pe la curți străine propriul popor. Dimpotrivă, acești români patrioți, fermecători prin educație și maniere, au stat la masă cu puternicii lumii, au militat pentru bunăstarea țării lor și au negociat de la egal la egal recunoașterea actului de înfăptuire a Marii Uniri. Regina Maria a mers personal la Paris ca să discute cu președintele Raymond Poincaré și cu prim-ministrul Georges Clemenceau. Merge Regina Maria, care era o femeie foarte frumoasă, în audiență la Clemenceau, care îi acordă un sfert de oră. Asta 2 ore. În finalul discuțiilor spune, bun, ce cereți? Păi zice Transilvania până la Tisa și întregul Banat. Păi zice, dar asta e o leoaică. Evident că dacă reprezentantul meu la 1918 era Regina Maria sau era Ionel Brătianu, dacă reprezentanții noștri erau oameni care fuseseră colegi de școală cu cei care se întâlneau la conferința de pace, evident că și interesele României erau mai bine servite, pentru că uneori marile decizii se iau nu numai în funcție de niște judecăți raționale și foarte bine pregătite, ci și în funcție de umori, de interese, de moment, de amiciții chiar. Atunci când o țară are un reprezentant mai inteligent, mai fermecător sau care inspiră autoritate, acea țară câștigă. De exemplu, una e să ai în fruntea țării pe Regina Maria, care e primită în Statele Unite ca o vedetă internațională, și alta e ca după 100 de ani să te bucuri când un președinte al țării tale este luat în seamă de un prim-ministru sau un președinte al unei țări importante din vestul Europei. E destul de umilitor asta. Sau faptul că astăzi ai noștri stau undeva pe rândurile 3-4 în fotografiile de grup. N-am mai avut decât pe regele Mihai în primul rând, într-o fotografie recentă. Sigur că nici ei nu erau perfecți. Chiar și românii care au scris istorie, înfăptuind România mare, aveau metehnele lor. Presa vremii ne arată că se aprindeau repede, se atacau în discursuri bine ticluite, se provocau la duel sau își furau nevestele unul altuia. Ionel Brătianu s-a căsătorit și a divorțat după o zi, premierul Sturza stătea prost cu nervii și gurile rele spun că uneori se răstea la miniștrii cabinetului său. Dar românul de rând le ierta excesele, pentru că știa că dincolo de stângăcii sau orgolii personale
personale, acești oameni lucrau mereu în interesul țării, pentru care erau dispuși să facă orice. De exemplu, Toma Ionescu, primul delegat al României la Societatea Națiunilor, adică precursoarea ONU, era cunoscut pentru manevrele sale ingenioase prin care își salva patria. Unde avea interese România în anumite voturi, cum să facă ca anumiți oameni care ar vota împotriva părerilor României să nu participe la vot. Și organiza niște excursii în Franța. Și, ca din întâmplare, mașinile se stricau, făceau pene și nu mai ajungea la timp la ședință. Cu astfel de oameni la volan, perioada interbelică găsește România în plin avânt, pășind încrezătoare pe scena istoriei. E epoca cea mai efervescentă și mai productivă din istoria țării. Intelectualul român e scos ca din cutie, cultivat, sigur pe el și creator de opere care vor dăinui. Anii 20 aduc reforme importante. Românul are o nouă Constituție, se bucură de votul universal, iar cel de la sat primește pământ prin reforma agrară. Atât de frumos era acest român, încât spun istoricii, spre binele țării lui, el făcea sacrificii de neînchipuit astăzi. A fost în proprietărirea țăranilor, a fost exproprierea marilor moșii boierești și cine a votat această expropriere, evident, chiar proprietarii. Aristocrația noastră a știut să renunțe, a știut să voteze, pentru că în Parlament majoritatea membrilor aveau mari moșii și totuși au avut înțelepciunea și pragmatismul de a vota exproprierea marilor moșii ei înșiși. Sigur că din punct de vedere economic, mica gospodărie nu era la fel de rentabilă ca marea exploatație agricolă a latifundiarilor, a boierilor, dar pentru motivarea oamenilor, pentru încurajarea lor, pentru moralul lor, până la urmă, a fost foarte important că au devenit cu toții proprietari. 1.400.000 de țărani au primit atunci o bucată din cele 6 milioane de hectare de pământ expropriate. Și astfel, românul a devenit proprietar de țară cu acte. Era o promisiune făcută de politicieni încă din timpul războiului și s-a dovedit mai mult decât niște cuvinte goale aruncate cu scop electoral. Chiar dacă până la îndeplinirea ei s-au schimbat 3 guverne, fiecare a făcut tot posibilul să se țină de cuvânt. Românul de la sat are încă trai precar, mănâncă mai mult mămăligă și cartofi și nu termină decât școala primară. Dar viața lui se îmbunătățește treptat, iar orașul e în plină înflorire. Avem acea generație formidabilă a anilor 30, toți acei tineri care ulterior au confirmat ca genii mondiale, nu numai românești, de la Eliade, Cioran, Ionescu. În anii 30, pe străzile Bucureștiului, circulă din ce în ce mai multe mașini. Apar bănci noi, se înființează aeroportul Băneasa și uzinele Grivița, uzinele Malaxa prosperă tot mai mult. Se ridică primul zgârie nori, Palatul Telefoanelor. Românul înstărit are telefon acasă, merge la cinematograf, se plimbă pe Calea Victoriei, mănâncă la Capșa și ascultă Jean Moscopol. Camil Petrescu scrie Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război. George Călinescu termină de scris Enigma Otiliei, iar Enescu lucrează la Oedip. Capitala devine o scenă pe care stilul, cultura și arta de a trăi se mișcă în voie. A existat o perioadă în istoria noastră când am putut și prin noi înșine. România în epoca respectivă se considera, se privea ca lider regional. Avea aplomb, avea energie, avea țâfna asta de a fi lider în zonă. Și era lider. Prin noi înșine, cum suna deviza liberalilor, făcuserăm o țară și învățam să devenim patrioți. E o perioadă în care liberalii aflați la putere investesc masiv în industria metalurgică, o finanțează substanțial și o protejează de concurența străină, iar fabricile noastre ajung printre cele mai bune din Europa. Ne trebuie sticlă? Perfect. O vom produce noi, aici, nu o vom importa. Avem nevoie de oțel? Minunat. Îl facem noi. Puteam fabrica în țară toate componentele unui avion la industria aeronautică română de la Brașov, apoi oțel, muniții și motoare la uzinele Malaxa din București. Dar criza de la începutul anilor 30 a zguduit România din temelii. Bănci importante dau faliment, prețul produselor românești scade, firmele străine se retrag de pe piață. Pentru românul de rând, criza a însemnat concedieri masive, salarii tăiate, sărăcie extremă și foamete, dar țara s-a redresat și a continuat să se dezvolte.
Românul începuse să spere că după secole de năvăliri, războaie, asupriri, jafuri, domni străini și visuri năruite, îi se va schimba și soarta și perspectiva. Dar norocul n-a ținut cu el. Peste fericirea lui abia dobândită a căzut curând cortina grea a unui nou război cu o consecință cumplită: fărâmițarea României mari la doar 22 de ani de la făurirea ei, iar lungul șir de nenorociri care urma să-l lovească de atunci încolo avea să-l schimbe pe român în moduri pe care nu și le-ar fi putut imagina și să-l transforme într-o victimă a liderilor de tip nou și a vremurilor. După ce a ieșit istovit din focul războiului, românul a fost cuprins de pârjolul comuniștilor. Partidul i-a strivit tot ce avea el mai de preț: trecutul, memoria, conștiința și mai ales credința. Pe rând, în malaxorul comunist au picat și cărțile de istorie și cele de religie, dar mai ales oameni, foarte mulți oameni, cei care făcuseră România mare și demnă și cei care refuzau să se închine la icoana liderului suprem. Iar celor din urmă, pentru chinurile îndurate, istoria le-a găsit un nume: sfinții închisorilor. M-a făcut să mă culc pe pământ și să-mi bate lanțurile. Și când am simțit cum se mișcă cătușa de pe picior sub bătaia ciocanului, atunci mi s-a cutremurat până în adâncul ființei mele tot ce am fost eu. Am simțit demnitate omenească coborâtă la pământ și omului bătându-i lanțuri la picioare. Instalat de regimul de la Moscova, Gheorghe Gheorghiu Udej i-a condus pe români vreme de 17 ani, sovietizând țara întreagă. Și așa a crescut o nouă generație, timorată, manipulată și convinsă că nu e bună de nimic. E o metaforă foarte frumoasă a unui scriitor german care îi compară pe români cu un arbore care ar fi crescut într-o cușcă. N-a avut deci posibilitatea să-și întindă ramurile, a crescut contorsionat, nefiresc. Am avut totuși foarte puțin timp fără cușcă. Căci la jumătatea anilor 60, odată cu dispariția lui Dej, a apărut de nicăieri un nimeni. Vom cinsti memoria ta, dragă tovarășe Gheorghiu, întărim continuu unitatea și forța de luptă a partidului. Adio, scump tovarăș și prieten. Potrivit mărturiilor, unii români au suferit sincer la moartea lui Gheorghe Gheorghiu Udej. Alții, care înțeleseseră cine fusese el, îi sărbătoreau discret dispariția. Ce lega însă ambele categorii era speranța că poate totuși va urma în sfârșit o perioadă mai bună pentru România. Puțini și-au dat seama probabil că acest quasi necunoscut care își omagia predecesorul defunct în primăvara lui 65 deschidea drumul spre o nouă dictatură. Anii 60 marchează, de fapt, încheierea tragică a dresajului. Un popor care fusese liber, care fusese mândru, care avusese idealuri, care avusese năbădăile lui, fusese transformat într-o populație care încearcă să supraviețuiască. Sunt împreună numai prin întâmplare. E un individualism de cea mai proastă calitate, pentru că duce la închiderea în sine, la izolare. Oamenii se tem să vorbească, să discute. Știu că fiecare vorbă poate însemna pușcărie sau poate însemna pierderea locului de muncă și atunci fiecare încearcă să supraviețuiască. Om mic, cu ambiții mari, plecat din Scornicești, Olt, ca să devină cismar la București pe calea victoriei, Nicolae Ceaușescu a părut inițial o excrescență benignă a Partidului Comunist. Se ocupase de asta propaganda vremii. Mizând pe superficialitatea informării și pe orbirea determinată de ea, sistemul l-a transformat în albă ca zăpada, i-a lustruit abil imaginea și i-a șters trecutul criminal. Un personaj foarte ambițios, foarte viclean, foarte crud, a omorât oameni în timpul colectivizării, fără niciun fel de remușcări. Prin metode care s-au propagat până astăzi, lui Ceaușescu i-a fost construit constant statutul de erou salvator, fără de teamă și fără de păcat. În fața celor 11.000 de țărani veniți din toate colțurile patriei, tovarășul Nicolae Ceaușescu raportează țării încheierea procesului de cooperativizare a agriculturii, la care și-a adus o contribuție hotărătoare.
Și pentru că istoria e și ciclică și cinică, la construirea aurei lui Ceaușescu a contribuit masiv Occidentul. Orbi, la rândul lor, liderii Europei de Vest au început să-l laude pe copilul teribil din Carpați, după ce acesta a ridicat tonul la URSS și aliații lor care au invadat Cehoslovacia în 1968. Dragi tovarăși, pătrunderea trupelor celor 5 țări socialiste în Cehoslovacia constituie o mare greșeală și o primejdie gravă pentru pacea în Europa. Și cu acest discurs, popularitatea lui Ceaușescu a explodat peste noapte, croindu-i drum spre cel mai crunt regim din Europa de Est. Fără jenă, vestul l-a îmbrățișat cu căldură, ignorându-i senin și trecutul criminal și prezentul dictatorial. Populația României nu conta, importante erau interesele. Contingentele Partidului Comunist au crescut atunci, iar liderii occidentali, sigur că au vrut să se folosească de această aparentă portiță în blocul comunist și l-au cultivat o perioadă, tot din interese comerciale, interese strategice, dându-și seama foarte bine că, de fapt, era un individ total lipsit de orice fel de înălțime intelectuală sau morală. În apărarea lui, Ceaușescu a avut totuși viziune. El nu s-a lăsat doar lăudat, ci a și profitat de interesul Occidentului, cu ajutorul căruia a început industrializarea țării. Pentru asta a căutat un om pregătit și dedicat acestei idei și l-a găsit în Ioan Avram, care a devenit creierul din spatele celui mai important program de schimbare la fața României. Trebuie să vă spun că a fost perioada în care el asculta și se informa. Și perioada în care ținea cont, în măsura în care aprecia să țină cont de ceea ce propuneam noi. Adică eram luați în seamă. Eu mi-aduc aminte, a văzut toată lumea industrială. Am fost la toate întâlnirile astea la nivel înalt cu șef de stat luat. De ce? Pentru că componenta industrială și economică era prioritară. Am fost ca șef de delegație primit de prim-ministri din toată lumea. De ce? Pentru că România avea ceva de oferit. Ioan Avram a fost ministru al industriei constructoare de mașini vreme de 20 de ani, timp în care a negociat cu mai toți conducătorii mari ai lumii în favoarea României, de la Jacques Chirac până la președinți americani, de la Kim Il-sen până la lideri ai Americii Latine și de la Mao Zedong până la reprezentanta celei mai puternice monarhii din lume, regina Angliei. La Londra s-a și înregistrat o vizită istorică și neegalată până astăzi. Waiting at London's Victoria Station to welcome the President of Romania, Nicolae Ceaușescu, are Her Majesty the Queen, Prince Philip, and members of the royal family. It's the first state visit to Britain by the leader of a communist country belonging to the Warsaw Pact. Vreau să spun că a fost o primire deosebită și o deschidere foarte mare, fără precedent, pentru că regina nu prea venea la gară, a venit la gară și ne-au pus la dispoziție caleștile. Eu am fost în caleașca numărul 4. Da, și am fost cazați la Buckingham și am negociat 2 zile, 2 nopți la casa primului ministru. Și atunci, când ne-am întors, am venit cu documente semnate pentru motorul de avion Rolls-Royce, care era o performanță deosebită, mondială, cu tehnologia desenele de construcție și de realizare în România a avioanelor scurt curier BAC 1-11, cu avioane de tip BN2 și cu încă câteva probleme în domeniul nuclear, câteva probleme rezolvate în domeniul hidraulicii de mare putere. Azi un motor Rolls-Royce pentru aviația românească, mâine o licență pentru industria de automobile. Dintr-o țară furam secretul transporturilor pe calea ferată, din alta pe cel al termo- și hidrocentralelor. De la un șef de stat primeam un contract pentru export, de la altul unul pentru import. Aici creștea o fabrică de armament, dincolo una de diamante. Și pe la începutul anilor 70, Nicolae Ceaușescu a mai pus o cărămidă la soclul său. S-a întâmplat într-o vizită în Statele Unite. Ne-au invitat la un centru de investigare satelitică. Ne-a arătat România și la un moment dat au focalizat Scorniceștiul, au focalizat din Scornicești casa lui, i-au fotografiat-o și au dat-o în 2 exemplare.
Pe una i-au cerut un autograf, pe alta i-a dat-o lui ca amintire. Acolo i-a zis o treabă. Domnule președinte, casa dumitale stă pe niște rezerve de cărbune. Și când i-a spus treaba asta, vă dați seama, în avion a început discuția, că de ce nu știm și ei știu. Și după aia ne-am dus pe mare și ei ne-au spus atunci, pentru prima dată, atenție, aveți gaze, petrol și titan în Marea Neagră. Atunci s-a hotărât, urmarea acestei vizii, să le cerem pe loc platformele de foraj marin. Descoperirea țițeiului din Marea Neagră a dus la cel mai mare salt industrial din istoria acestei țări, plasându-ne din nou în clubul select al statelor respectate la orice masă de negociere. Iar acasă, românii începeau să trăiască ani buni și promițători, sub conducerea unui lider aparent patriot. Construcția de mașini dădea 30% din venitul național. 30%. Aveam 1.100.000 de salariați. Aveam o bază de cercetare și proiectare foarte puternică. Zeci de mii de ingineri care nu se pot face într-o zi. Agricultura a fost o chestie nemaipomenită. Aveam 9 milioane de hectare de pământ arabil bun. A fost o deschidere majoră peste tot în vest. Ca drept dovadă, tot ce am făcut noi ca industrie națională în domeniul construcțiilor de mașini, peste 85% l-am făcut cu vestul. Rulmenții am făcut cu japonezii. Utilajele energetice pentru centralele termice le-am făcut, turbinele cu francezii, cazanele cu nemții. Mașinile unelte cu nemții, cu italienii, cu japonezii, cu francezii. Aviația toată am făcut-o cu francezii pentru elicoptere și cu englezii pentru avioane. Pentru prima dată după 30 de ani, țara părea să intre într-o eră a liniștii și bunăstării. Dar blestemul ne-a lovit din nou, rapid, căci cu fiecare succes înregistrat acasă și fiecare laudă exagerată venită din Occident, creștea orgoliul lui Ceaușescu, iar acest individ, care păruse doar o excrescență benignă a regimului comunist, s-a transformat într-o tumoră cu metastaze ucigașe. Ceaușescu începe să o ia de-a dreptul razna, se întâlnește cu modelul asiatic, modelul corean și se gândește el că e momentul să devină lider suprem și începe toată nebunia cu construirea cultului personalității. Oamenii treptat au început să înțeleagă că regimul nu era ce părea sau ceea ce dorea să pozeze în exterior. Din ce în ce mai des au început să apară voci care să se opună lui Ceaușescu și care au fost persecutați în cel mai brutal mod. Așa a apărut o nouă categorie de român, poate cea mai rea dintre toate, românul prizonier. În propria lui casă cât o cutie de chibrituri, în propria lui conștiință, în propria lui viață, în propria lui țară, devenită o mare închisoare. Trăia terorizat de securitate, înjosit de lipsa de hrană, curent electric și apă caldă, chircit la umbra tot mai amenințătoare a tovarășului Ceaușescu. E adevărat, românul primea apartament de la stat, avea un loc sigur de muncă și un sistem educațional puternic așezat, care forma și cultura generală și specialiști foarte buni, unii chiar peste nivelul țărilor occidentale, căci lipsurile îl făceau ingenios. Avea vacanțe ieftine prin stațiunile înfloritoare ale României și, mai important, o viață socială mai efervescentă decât azi. Dar am pierdut mândria de a fi român și orice reflex de ripostă. Regimul avea grijă să-i pedepsească aprig pe cei care îndrăzneau să ridice vocea împotriva lui. Constantin Soare își mai amintește și astăzi cum a înfundat pușcăria doar pentru că și-a permis să ceară o rație mai mare de pâine. Și mi-a dat omorul câinelui. M-au bătut, dar am rămas fără testicule. Când mă duceam și mă urinam, urlam de durere. Aveți cuvântul meu de onoare că nu pot să-i iert și nu pot să-i uit. Pentru ce? Pentru că ne-am dus să cerem pâine. Nu era zi la Dumnezeu să nu luăm bătaie acolo. În momentul când ne dea masa, n-aveam voie să stăm mai mult de 2 minute. Trebuia să mâncăm. Ia-o, ți-a venit masa. Aprindea un chibrit. Dacă s-ar dea milițianul cu chibritul la mână, nu-i trebuia să fim cu castroane la ne omora cu bătaie. O zi mâncam, o zi nu. Când nu mâncam, venea milițianul, dădea cu castronul pe hol. Astăzi, acceleratul nu oprește stație.
Apoi am pierdut elitele, oameni cu principii, români vașnici care ar fi putut reconstrui această țară. Au fost victime ca la război. Pe unii mai vorbăreți i-a luat securitatea și i-a închis, să nu-i mai audă nimeni. Numărul lor total a fost estimat la 3 milioane. Ne-au condamnat la 1 an de muncă forțată la canal. Am fost duși cu dubele chiar în noaptea respectivă. Anchetele erau bătăi punitive, băieții își cunoșteau meseria, chiar unul dintre ei a spus, colonelul Bârcă, a spus la un moment dat, tot ce știu mai bine să fac este să bat. Și, într-adevăr, știa. De multe ori promiteam că ne potolim, ne facem băieți cu minți, așa cum ni se cere, ca să scăpăm în ziua aia, în noaptea aia, că simțeam că suntem la capătul puterilor. Și a doua zi o luam de capăt din nou. Da, n-ai promis, mă, banditule, ieri că te potolești? Da. Dar m-am răzgândit azi noapte între timp. Și iarăși reîncepea tot. Era un joc. Pe alții, regimul i-a vânat și, când a putut, i-a ucis în timp ce încercau disperat să-și croiască drum spre granițe. Câți au pierit atunci, nu se știe nici astăzi. Stai! Stai că trag! Eu aș fi preferat să fiu împușcat decât să fiu prins. Le-a dat cu lopata în cap ca să se nece. Câte mame nu-și plâng copiii și astăzi. Și-au dat viață să caute libertatea, să le fie țărul ușor. Iar cei care au rămas în țară au trăit umilințe și spaime teribile până la sfârșitul anilor 80. Se ajunsese la lucruri absurde, o sărăcie extremă, obsesia lui Ceaușescu de a plăti datoria externă, nu? Care condusese la lipsuri interne evidente. Totul o luase pe o pantă care conducea către final. Toată lumea înțelegea asta, cu excepția lui Ceaușescu, evident, care era în bula lui, în delirul lui și n-avea să iasă niciodată. Și totuși a ieșit, tragic, în iarna lui 89, când a izbucnit Revoluția. În decembrie 1989, România câștiga în sfârșit premiul inestimabil pe care îl merita, libertate și liniște. Doar că ultimii 50 de ani pierduți într-o continuă luptă pentru supraviețuire, deseori în condiții crunte, lăsaseră urme adânci. În primii lui ani liberi, românul de rând a lăsat întrebările și planurile naționale pe seama altora. El, dorindu-și doar să trăiască puțin, să facă bani, să vadă lumea, să descopere oportunități care îi puteau îmbunătăți viața și astfel a pierdut din vedere elemente importante, cufundându-se într-o naivitate care avea să-i aducă pierderi majore. Primul lucru care l-a afectat fără ca el să-și dea seama a fost metodica distrugere a sentimentului de patriotism. O întreagă campanie în anii 90 a fost de condamnare ca naționalism a politicii de independență lui Ceaușescu. Deci orice încercare de a vorbi în anii 90-91 de patrie, mă rog, de interes național, ești cu Ceaușescu. Apoi s-a lăsat manipulat când i s-a tot spus că această nație nu e cine știe ce, că nu prea are cu ce se lăuda, că n-ar trebui să aibă așteptări prea mari și ar fi bine să scape repede de tot ce are ca să o ia de la zero. Momentul colosal a fost teza lui Peter Roman că industria românească e fier vechi. A fost momentul în care s-a dus o campanie rar întâlnită, altceva, pe ideea că toată industria noastră era inutilă și fier vechi. Nu e adevărat. Industria noastră avea nevoie de o ajustare, deci era suficientă o minimă investiție și rămânea în picioare. Noi le-am făcut turcilor un combinat la Carabiuc, pe care după Revoluție l-am alimentat cu fier vechi. Cam 50 de milioane de tone de fier vechi a exportat România, tăind fără milă industria, că noi am fost un morman de fier vechi. Teoria asta a făcut foarte mult rău României. Și regret care au spus oameni cu funcții înalte de răspundere, dar total agramați industrial. Iar după ce s-a aruncat la fier vechi toată industria, au fost aruncați și oamenii. 1989 aduce o mare dezastru în clasa politică prin apariția criteriului idiot ce ai făcut dumneata în ultimii 5 ani, care era lansat într-un fel de foștii membri ai partidelor istorice care acum
veneau ei cu dosar. S-a introdus, culmea, după 89, problema, da, ai fost înainte comunist, nu mai ești bun. Ai fost membru de partid și fusese vreo 4 milioane, deci n-ai ce căuta. În felul ăsta și înlăturaseră specialiștii. Iar la putere au venit eșalonul 2-3 din fostul Partid Comunist, din poliția politică, oameni care aveau monopolul informațional și monopolul de conexiuni externe, având și monopolul informațional nu numai asupra economiei, ci și asupra arhivelor, nu? Ei știau, îl punem pe cutare sau pe cutare ministru acolo, că știe el ce a făcut, și e ușor manevrabil. A fost o perioadă haotică unde cei care n-au avut scrupule și cei mai incisivi, agresivi dintre noi s-au pus la masa bucatelor și după aia normal că e mult mai greu să-i dizloci de acolo după ce au acumulat și putere economică și putere politică. E greu să reformezi. Așa că anii 90 au dus la nașterea a încă unui tip de român, românul ușor manevrabil. Fericit că are magazinele pline, blugi la discreție, pașaportul în buzunar și televizorul color în sufragerie, omul post-comunist nici n-a observat când în jurul lui s-a născut o lume pe care nu o înțelegea și care îl înghițea. Capitalismul sălbatic, manevrat de securiști vechi îmbrăcați în haine noi. Primele decrete din ianuarie lui Ilescu nu erau cu democrație, erau cu îmbogățire. Că în timp ce, ca și acum, ne băteam în piața universității cu Ilescu, cu ăla, în timpul ăsta, niște băieți deștepți obțineau decrete. Pe de o parte, noi aveam impresia că suntem mari făcători de istorie, dar de fapt ei făceau bani. Ce s-a ales din privatizare? Jaf total. Respectivele unități economice au fost falimentate ca să fie după aia cumpărate pe nimic de foști directori sau, eu știu, de diverse grupuri de interese, li s-au golit conturile, au fost demolate, oamenii concediați, fierul vândut la fier vechi și tot ce mai aveau ei utilaje, noi nouțe vândute la fier vechi, terenul vândut pe piața imobiliară și cam asta a fost privatizarea. Când au răsărit zorii mileniului 3, România se ducea deja cu pași repezi spre un tip de țară care nu fusese visul nimănui. O sită rară prin care se scurseseră deja industria, specialiștii și tot ce putea însemna business românesc curat și puternic. În mijlocul ruinelor se ridicau, ca niște coloși cu picioare de lut, politicieni cu spinarea flexibilă și o mână de milionari plămădiți peste noapte din aluatul fostei securități. Trădători de neam care au transformat România într-un supermarket cu mărfuri de lux și prețuri de duzină. Așa s-a dat aurul țării. Cum dai tu zăcământul? Cum îl concesionezi? Știam că poți concesiona un teren, o casă, dar zăcământul e al întregului popor. Eu recunosc, noi nu prea am înțeles ce înseamnă trecerea asta la o exploatare privată. Nu am știut ce înseamnă capitalismul ăsta. La asta adaug lăcomia celor care au condus. Trebuia și noi să punem mai multe întrebări, dar n-am știut. Așa s-au dat și pădurile României. Din 2003, de când au venit companiile străine, în România s-a tăiat în ritm de 3 hectare de pădure pe oră. În fiecare an au ieșit din țară ilegal 800.000 de metri cub de lemn, exportați de firme care au prins la noi rădăcini prea adânci ca să mai poată fi oprite înainte de a termina ce și-au propus. Iar în acești ani, tot ce a existat vreodată în materie de industrie lemnoasă a murit. Nu se poate să dai lemnul să fie făcut cherestea, când noi aveam 40-50 de fabrici de mobilă, dădeam mobilă în toată lumea. Așa au ajuns apoi tot în mâinile investitorilor din afară și companiile petroliere și resursele de țiței și gaz din Marea Neagră. Le-am dat, am aflat mai târziu, ca să ne plătim taxa de intrare în clubul select al Uniunii Europene, acolo unde românul veșnic optimist spera că în sfârșit ne va fi bine. Pe 1 ianuarie 2007 s-a născut cetățeanul român european, cel care scăpase de umilința cozilor la vize și putea în sfârșit să călătorească liber prin Uniune.
să muncească în Occident, să-și finanțeze într-o prosperitate țara cu fonduri de la Bruxelles. Doar că țara n-a primit ce a pierdut, cea mai importantă resursă a sa, omul. După 100 de ani în care a luptat pentru unire, a trecut prin războaie, a îndurat frig și foame și a stat întemnițat, românul s-a săturat. Și-a luat familia și tradiția și a plecat să prindă rădăcini la alții. Dom'le, să fii politician, să nu te doară că îți pleacă 4 milioane de oameni din țara lor. 4 milioane de oameni s-au dus și muncesc acolo pe plantații de hamei în Slovenia, pe plantații de căpșuni în Spania, undeva unde câștigă poate chiar mai puțin decât ar câștiga aici. Aici nu mai găsești un zidar, nu mai găsești un instalator, nu mai găsești nimic. Toți ăia care se pricep au plecat acolo. De ce? Pentru că au un viitor, o stabilitate, mai ales pentru copiii lor. Aici ce ne devastează e acest sentiment de sfârșit de lume. Nu există viitor. De asta nu avem nici autostrăzi, nici căi ferate. Din cauza asta pleacă sau au plecat 4 milioane de români, pentru că nu există această strategie la nivelul național care să fie urmată de toate partidele, nu să se schimbe la fiecare guvern și care să țină cont de aceste corelații, fără a acuza Uniunea Europeană de nimic, pentru că vina e numai și numai la București. Noi am reprezentat o piață de desfacere și un furnizor de forță de muncă ieftină și bine calificată. Cam asta am reprezentat până astăzi. În timp ce ai noștri plecau ademeniți de bunăstarea de la alții, alții se stabileau aici și se înstăpâneau pe locurile lăsate libere de oameni simpli și oameni de afaceri. Prima afectată a fost agricultura. Milioane de hectare din cel mai fertil teren arabil, adică o suprafață echivalentă cu zona Moldovei, au ajuns în timp pe mâna altora, lăsându-ne dependenți de hrana de import. Astăzi ne despărțim de tânăra noastră agricultură lăblăcană. Plecată prematur dintre noi, defuncta noastră agricultură a oferit sacrificiul suprem. Uitați-vă astăzi la importuri. Păi 70% din carnea de porc se importă, când numai un combinat de la Timișoara livra 1.000.000 de tone. Sau mâncăm pâine congelată, când noi zicem că avem grenar. De ce nu facem noi dacă vrem chiar să mâncăm congelată? Să facem noi pâine, o aducem din vest, adică vindem grâu și aducem pâine congelată. Sau altceva, vindem grâu și aducem macaroane. Distrugând și apoi cedând cu o mână suspect de largă domeniu după domeniu, de la zootehnie la energie, România a ajuns să fie dominată de multinaționale. Consecința a fost dramatică. Țara a început să funcționeze după reguli și legi dictate de străini. Azi, statul român e captivul lor. Cum să-ți permiți să contrazici o companie care te amenință că pleacă și îți lasă pe cap 10.000 de șomeri să te descurci cu ei? De aceea are românul cel mai mic salariu din toată Uniunea Europeană. Și tot de aceea, acum, la 100 de ani de la Marea Unire, nu ne mai putem regla singuri mersul țării, așa cum face orice alt stat independent al planetei. Cu totul alta ar fi fost situația dacă am fi avut mai multă grijă de tot ce era al nostru. În momentul în care tu ai o mică firmă, un butic, un atelier, începi să ai conștiință de capitalist, nu de bugetar. Începi să propui partide care te ajută. De-aia nu avem partide de dreapta, că noi avem numai bugetari sau multinaționale. Nu s-a dezvoltat capitalismul autohton. Clasa politică a luat o razna deoarece depinzi financiar de companii multinaționale. Nu era normal ca unii care în 90 aveau un chioșc acum să aibă un lanț. Avem vreo rege al cârnaților? Avem vreun țar al brânzei? Nu, unul care să aibă 100 de fabrici. Nu. Pe de o parte, ei, banii pe care i-au luat, cum i-au luat până îmbogățire, i-au vărât în consum. Iahturi, iubite, vile inutile și în același timp pe acest fond au venit multinaționale și până la urmă capitalismul din țară e dominat de companii. Dacă ele sunt occidentale, normal că le exprimă interesul occidental.
România a intrat astfel în 2018 cu politicieni, dacă nu vânduți, măcar dependenți de interese străine, cu o industrie dezmembrată și cu cea mai mare scădere demografică din lume. Iar statisticile nu sunt încurajatoare deloc. În următorii 30 de ani, arată un raport ONU, țara va avea o populație de 14 milioane de oameni, mai mică decât acum 100 de ani, atunci când România s-a făcut mare. Dar politicienii noștri sunt prinși cu altele. Am început lupta împotriva corupției. Foarte bine, de când o așteptăm, nu? Am văzut lansate dosare pe care nimeni nu le credea posibile. Nu? Am văzut o mulțime de arestări, o mulțime de oameni, ca să aflăm după aia că o serie întreagă dintre ăștia, pe care îi știm că sunt figuri sulfuroase ale perioadei post-revoluționare, că vin și ne spun că sunt nevinovați pentru că dosarele lor au fost făcute la plezneală. Ne punem o țintă, fabricăm un dosar acolo și normal că ăla o să câștige până la urmă și vine și ne spune normal, băi, eu sunt nevinovat, ați văzut? Noi suntem după o apocalipsă a clasei politice. În ultimii 10 ani s-a dus o politică de radere a tot ce poate fi cât de cât pe clasa politică. A ajuns politicianul, n-a mai depins de vot, adică de popor, ci a început să depindă de servicii, de Occident, de instituții de forță. După atâtea dezamăgiri și evenimente traumatice, am uitat că acesta a fost odată un popor care a dat oameni cu o coloană vertebrală de oțel și capacitatea de a-și sacrifica familia de dragul țării. Imaginea noastră despre noi trebuie să fie complet deformată dacă am ajuns să permitem fără ripostă promovarea unui singur brand de țară, lipsa de caracter. Domne, asta e, n-avem ce face, suntem un popor de hoți. Sau mi-e rușine că sunt român. Sau pe partea ailalta vin unii, da, domne, toți suntem vinovați. Cred că astea sunt două manipulări ticăloase. Eu personal, și cred că nenumărați concetățenii ai mei, eu nu mă simt, nici ei nu se simt nici hoți, nici vinovați, da? Marea majoritate a românilor sunt oameni onești, oameni care se chinuie să treacă în viață, cu bucurii, cu necazuri, se gândesc la copiii lor, la viața lor, sunt oameni cinstiți. Și ne uităm din fotoliul de acasă cum ne e dezbinată România. Trebuie să se termine războiul român-român și trebuie să se abordeze un alt concept de țară pentru noi. Adică să mai facem o încercare, căci ironic, azi, centenarul ne găsește în aceeași veșnică așteptare pe care se pare o vom duce cu noi spre următoarea 100 de ani. Hai că poate data viitoare o să fie bine.